Deocamdată așa cum ar Da, fi. măi. Și lasă-l așa. Vă salut pe toți, bine v-am găsit la un nou episod și primul meu episod după acest canal. Astăzi vom merge împreună cu Adi și Iuli să testăm mâncare, să testăm cea mai ieftină mâncare din fast food-uri. Mă refer strict la meniuri, nu la produse. Dacă mergem pe produse, mă pun îmi iau o chiflă de la KFC, dau 3,70 lei și am scăpat. Nu. Mergem și luăm cele mai ieftine meniuri pe care le găsim în Brăila la fast food-uri. Ne vedem acolo. Salutare, fraților, bine v-am găsit la acest episod. Am revenit acum așa cu Adi. Bună ziua! Seară. Bună seara! Cu Iuli. Să rămână. Și cu mine. El. O să începem să mâncăm. Ia să vedem, Iulică, ce avem primul meniu. Deci avem meniuri, cele mai ieftine meniuri de la fast food-uri din Brăila. Aici e rai, da? E raiul după pământ. Deci începem Nu să cu răcești, că închizi după aia. Oh. Deci avem aici primul meniu. Este un Mac Combo pe care am dat 10 lei, 9 lei. 9 lei. 9 lei am dat. Și avem așa un sandwich. Sigur o să ne sature pe toți. Și o porție de cartofiori. Ce crezi? Mamă, deci fii atent, acum. Ne înfigem în cartofi ăștia, oleacă? Da. Hai. Hai să ne înfigem, toată lumea știe ce gustare, n-are nicio. Da, ai făcut-o decent, ai dat în mașină. Foarte bun. Da, da, Acești da. cartofi. Cartofi clasici de la Nu Mac. mai pomeniți. Aha. Mergeau un sos, dar n-am mai pe buget. Hai. Mergeam. Mergeau, nu? Hai. Deja m-a umplut, da, ce să mai zic? Lasă. Punem pauză la cartofi. Și ne ducem la Mac ușor. Fii atent aici. Deci, toți vreau un like, un share, subscribe, da? Deci avem aici Mac ușorul. Să vede. Aici cu sosurile astea. Nu mai zic că ce seamănă la sos de bărbat. Așa. Și luăm câte o guriță de fiecare, da? Da. Gata, boss. Ai, că a luat o gură a mea de la... Nu mai e. Bun, foarte bun. Bun. Băieți, dați o notă. 10. Deci, sandwich-ul, băi bun, e clasic, e mai puișor. Tomă, cartofii, sunt puțin cam ciudați, au o textură ciudată, deci un 7. Deci, în total, 8 cu 7, 7,50. Îi dau un 9. Foarte bine. Hai să începem cu următorul. Of, e greu. Haide. Bagă-te în cutia misterelor. Mamă, Da, e cartofiserie. porții aici. Deci de la cartofiserie avem aici niște cartofi, un meniu de cartofi cu ce dracu? Cate mă furculița aia, Stai mă! Ce sunt astea? pops de pui. Niște popți de pui și cu niște cartofi. Tu nu-ți chiar așa de răi? Bă-s bun! Bun, mă. Bă, bun-s bun. Măi, de-aia aveți furculiță, să o folosiți, da? Da, da, făcut. Ah, A, e bun, bun, bravo, frate. E clar. ah. Ia, cartofii așa cum sunt. Dar cineva furculiță? Nu. N-am ce să fac furculiță, ia furculiță. Bă, e foarte bun. Bă, cartofii îți bun, că-s naturali. Bă, ce bagă mă dracu? Numai cartofi am mâncat. Și un singur ăsta. Da, bă. Cu 2 litri. Da. Eu să luați mai mult cartofi. Chiar sunt foarte buni. Prima dată când am mâncat la cartofiserie. Corect. Am mai mâncat niciodată. Cartofi clasici. Da. Cartofi că sunt făcuți acasă. Da, sunt buni. Nu am ce comenta. Bun. Da. S-a terminat cartofiseria. Băieți, dați o notă. Bă, deci cartofii, bă-s buni, că-s naturali. Și-s făcuți bine, îs calzi, fierbinți, bun rău. Bă, deci le dăm un 9. Popsurile de pui sunt cam puține și cam mici. Da, le dăm și lor un 8, gen... Bă, la 15 lei ce vrei. Da. Eu la tot meniul ăsta dau un 9. Eu un 8,50. Bun. Deci 8,50. 9. 8,50, mă. 8,50 Da, tu? mă, da. Deci 8,50, 8,59. Bun.
Hai să trecem la Mai următorul. departe. Nu te uita, Ania, vreau să fii... Surprise. Surprise. Ceea ce scoți. Ia să vedem. Asta Ăla vreau să scoți. Aia, pista KFC. Oh, KFC-ul, da. KFC. Deci la KFC am avut un ceva booster. ceva booster. Un sandwich cu cartofi. Puteam să alegem și suc, dar am luat cartofi. Șervețele. Aici avem sandwich-ul care săracul e ca un McChicken, așa. Am dat pe ăsta? 10 lei. 10 lei. 10 lei am dat, da. Și evident, cartofii din nou ăștia de la KFC care sunt cei mai buni. Bă, da. Problema e că sunt cam reci. Sau cam reci săracii. Partea a doua. Bă, așa și rece, spun să mă. Ai dat-o în sânge. Uite ce mari sunt. Au textura aia a lor. Bă, ăștia de la Mac, nu știu, sunt mai așa, oricum. Ăștia de Bă, la sunt buni KFC și ăștia de sunt la mai buni. Mac, dar ăștia de la KFC au textura aia bună a lor. Mie personal KFC-ul e peste Mac. Iar aici Mam, avem acel ceva booster. Pare el simplu, dar este o bunătate de sandwich. Avem Mamă. o bucată de carne, niște maioneză și doi castraveți, Doi într-o parte și castraveți. aruncați. Exact ca și McPuișorul. Și ce să crezi, e mai ieftin. Hai să vedem. Mamă, Și nu este te și gură mai- ce-a luat a meu. Și este și mai mare decât puișorul. Mamă, uite ce gură a luat a meu, mâncați și. Cu bun. Bun rău. Bun. E bun? Mamă, uite, bă, perfect, mi-au lăsat cea mai bună gură așa, din mijloc, așa. Bun rău. Noi suntem înfomentați, rupți în guri de foame. Bun, bun. E mai ceva comparativ decât mecul. Ne superior la orice oră. Mai vrei șervețele? Eu mi-și vreau la. Ia boss. Ia și tu. Parcă ne știu, mă, câte 3 șervețele la fiecare de astea. Hai. Bă, bun. Stai, nota. Mamă, ăsta, bă, eu îi dau 10, bă, frate, 10. ce viața mea. La banii ăștia 10 oricând la orice oră. Gata, la paz. Nu știu ce e asta. Ce-am spus? La Hesburger. Ma, vezi ce mănânc aici? La Hesburger la fel n-am mâncat niciodată, la fel ca și la cartofiserie. Ne-a dat un pai. Avem și suc. Mamă, cât a paiul. Aceea se află Avem și sucul. sucul, care e jumătate băut de vărul. Aia Ne-a fost serios să mai căutăm paiul. e partea a doua, că am Uite, băut cât a și paiul. Cățești. Mâncați-și gura ta, Adi, să te văd pe el. noi. Oh. Uite, Bă, cât lasă-mi. mâncați-și gura ta. Păi din nou gura ai terminat. Sucul nota 10. Da. Fanta. Comparativ. Amatori. Bă, Ăștia-s blanci, ăștia ne-au dat 2 șervețele, ne-au mai dat 3. Ne- Aici am luat un mini burger de pui, un meniu de mini burger de pui care a fost 17 lei. Erau și meniuri mai ieftine la 14 lei, dar zicea că nu mai are carne să le facă. Și avem aici cartofi. Mamă, cât de fierbinți sunt. ce fierbinți, mă, frate. Bă, sunt calzi rău, top. Mam, Mamă, atât de ce bune au salată din- textură, crocantul și înăuntru moi. Bun rău. Ești bun rău. Am zis că nu mai pot. Am zis că nu mai pot că-s bun, mă. Aha, Gen. ia băiat. Serviți-vă mafia. Sunt apropiați ca cei de La KFC. la KFC. Bun rău. Da, stai și mai mult. Nu știu de mea ce are Aici cartofi. ar fi- Cartofi extraordinari. Sunt exact ca aia de la KFC, doar că fierbinți. Noi de aia de la KFC am adus cam reci un pic. Da. Și acum avem sandwich-ul, care, spre mirarea mea, pentru meniu de 17 lei, sandwich-ul e chiar măricel. Nu-i măricel. Bă, e ok. care- Are da. ceva... Are ceva să-i țin salata. Da. Da. Aha. Da. Deci vine în chestia asta. Scoate, mă. Hai, că ai făcut-o de sânge. N-ai, mă, frate, e multă E prea multă varză. salată, mă. Salată. Deci așa arată sandwich-ul. 17 lei. Băi, 17 lei, da. 17 lei 17 lei, da. e bine. Cea mai căzut e 14 lei. Exact. O de gură, dacă- cealaltă meu. E bun? Mam, e bun rău. Vezi că ai la gură.
Este sos nebărbată. Da, mai ai. Hai că a făcut de sânge, îi place la meu, dar a luat o gură din el. Mamă, bun rău. Mai am o gură. Sigur? Da. Dar vezi ce gură e din el. Mamă, e bun rău. Hai mă, că a luat-o. Hai, mă, uite, perfect. A, ba da, mă, și ăștia ne-au dat tot 3 șervețele. 4. Bun rău. Da. Bun rău. Deci e top. Bun, bun. Top. Cheeseburgerul e bombă la 17 lei. Să merită. Cine s-a așteptat să fie așa bun? Nu m-aș fi așteptat niciodată. Ar E fi extraordinar de bun. Ce faci? Te bați cu el? Acum Mai rămas și te varză. ți-a rămas mâncare, nu varză. Au ce-i pe tine. Dar nu ai parte rău. N-ai zis doar oftei. Acum bag-te și tu. Nota. Corect. Bă, 9. de ce uit Îi dau un 9 la Hizburger. 10. Ce-am mâncat înainte? KFC-ul. KFC-ul. Am dat notă? Ah, da, i-am dat. Da. Am dat 10. Mă, la Hasburger e același lucru ca Mecu, mi se pare. Da, sunt cam aceleași. Da. Da, relativ diferențe. aceleași. Cartofii sunt mai buni la Hasburger. Da. L-ai golit tot vorlești Cartofii sunt mai buni cisternă. la Hasburger, dar Mi-e seti. nu știu, mi s-ar la fel. Deci, nu știu, dacă la Mec am dat 7,50, ăsta e ca un fel de meccică, hai să-i dau un 8. Da, 8. Și la cartofi și la semiși. Eu îi dau un 9,50, nici chiar 10, dar 9,50 eu zic că merită. E chiar foarte bun. Pe mine m-a surprins pentru prima dată când am mâncat. Deci notele s-au dat, da? Da. Bagă-te. Mamă, Ia, că stai, acum eu nu văd ce Acum e. vin alea grele. Vine Spartanul și cu Grecu. Și cred că atâta. Așa, deci direct Spartan asta. Direct S-a Spartanul. băgat în el. S-a Mamă, să băgat vezi direct acum pe gurcea. Spartan. Deci aici avem Spartanul. Ce avem noi aici? Ia să vedem. Eu nu știu ce a luat. O porție de cartofi. Mamă, vezi cartofi ăștia. O leacă călduți. Crocanți. Rău. Da, mai bun erau aia de la Hesburger. Da. Oricând la orice. Nu, dacă erau mai fierbinți, Da. Da, se simte că au fost crocanți, gen. hai mă. Acceptabil cartofii. Nici bun, nici răi. Șervețelele, evident, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Și aici Hai, avem făcut să zic. aia grea. Asta m-a fost. Mamă, Deci asta e aia grea. Mamă. N-am mâncat niciodată așa ceva, nici măcar nu știu ce e. Apollo Burger. Apollo Burger. Apollo Și cât ai Burger. dat pe meniu? Bă, 14 lei. Mi se pare. Da, Deci 14. 14 lei. Tăcia. Deci aici ai sandwich-ul. Se vede, da. Este el cam micuț, dar E cam micuț, dar arată bine rău Arată de tot. bine rău. Arată bine rău de tot. Dacă n-a pus ăștia sos, să ne spălăm cu sosul. Adiță, vreau să iei tu prima guriță pentru că tu Să ai inaugurezi. scos sandwich-ul. alele. Ce s-a băgat vărul în el. E fericit. Sos la de usturoi. El acum ne zice ca și cum aș mai fi mâncat de câteva ori și nu-i prima dată, știi? Bă, Vezi că chiar ai... e prima dată. Da, ai și tu ceva pe la guriță pe acolo. Deci, Pune bă sub stai, el s-a la scurs, cia, s-a- ai pus în... Da, Bagi Foarte la cia. bun. Vezi, nu-ți băga Hai, mâna ție. și acolo sus. bă. Ține, hai, ține. Place la nebune, place. Îți place, a? Foarte bun. Place. Ce să mai zic, e bun rău. Place. A uitat vă rog, trebuie să-mi dea și mie. Da, acum facem schimb. Bă, mamă, te omor. Și acum, gurița mea. Mamă, ce bun e! Mamă! Ai vrei sau mănânc eu? Mănâncă. Mănânc eu. Mamă, dacă ți-o i-a pus. I-a pus. Mamă! Ca și note. La cartofi nu poți să dai mai mult de un 7. Bă, Corect. așa. Adevărat. Maxim un 7,50, mai mult nu pot să mă duc și o să dau un 7. Bă, ține cont Dar că la au fost și sandwich- reci. Dacă erau mai calzi, erau mult mai buni. Eu zic strict cum i-am mâncat acum. Da. Ha, bine, un 7,50 să fie. Dar la sandwich îi dau un 9,50.
7,50 cu 9,50. 17, preț la 2, vine și la acolo ceva. Undeva la 8,50, cam acolo s-ar învârti. Eu tot așa, un 8 la cartofi și 10 la sandwich. 9, media final 9. Media final 9. Bă, deci, eu sunt critic culinar aici, da? Ăsta e Gordon Ramsay ăla. Sandwich-ul, bă, e bun, că, bă, dacă mi-ar fi, bă, nu foame, poftă de un spartan, aș fi luat așa ceva, că e un sandwich și niște cartofi. Bă, carnea e bună, era caldă, pita nu-mi place că au schimbat-o, înainte era mult mai bună, acum, așa. Bă, sosurile sunt bune, rău, e spartan. Și, deci la sandwich dau nota 9. Și la cartofi, dacă erau fierbinți, le dădeam 8, dar îi dau 7, deci media finală 8. Dar aveți poftă bună. El e vărul. Și ce să vă zic, cam asta a fost episodul. Lăsați acolo un like, un subscribe, un comentariu, un share. Share așa, dar lăsați acolo măcar un subscribe să fie acolo, să ne strângem cât mai mulți, să facem cât mai multe episoade și să avem din ce în ce mai mare bugetul, să distrugem pasatul lui Văru. Cum ar veni. Dacă strângem 70.000 de like-uri la acest videoclip, îl distrugem. Și eu nu fac bani să iau al pasat. Trebuie să-i dau polo. Mai am o bicicletă acasă, o rusoaică din aia dacă vrei. Hai! Da, bă, deci v-am lăsat. Pa! Pa!